Ne bucurăm ca prin intermediul dumneavoastră sau a rețelelor de socializare și în primul rând a site-ului Casei Corpului Didactic să anunțăm că a fost aprobată oferta de formare a cursurilor pe care Casa Corpului Didactic le-a propus către întreg personalul didactic, didactic auxiliar și nedidactic din județul Vâlcea. Bucuria vine în mod special pentru că mâine, vineri, se vor desfășura cercurile pedagogice și prin intermediul sau cu ajutorul colegilor inspectori și a profesorilor metodiști vom putea ajunge către cât mai mulți colegi să-i anunțăm acest debut al cursurilor de formare. Casa Corpului Didactic, pe site-ul instituției, începând cu ziua de luni până pe 20 decembrie, va deschide linkurile de înscriere pentru aceste cursuri de formare. Ne-am gândit în baza unei analize de nevoi serioase că să vă propunem cursuri de formare către toate domeniile de interes, pentru că am avut foarte multe solicitări, în special de la școlile înscrise în programele pe fonduri europene, în PNRAS, de anumite grupe, anumite subiecte, anumite ținte pe care să le atingem, astfel încât să corespundă nevoilor de formare a cât mai multor categorii de personal. Credem că oferta noastră este diversificată, având în vedere faptul că se cere digitalizarea sistemului de învățământ, că avem nevoie de a învăța cum să ne descurcăm în cazurile de bullying și de violență școlară, că trebuie să studiem partea de didactică a pedagogiei învățământului primar, preșcolar și nu în ultimul rând gimnazial, pentru toți cei care au intrat anul acesta sau anii anteriori în sistemul de învățământ. Deci pentru colegii care sunt încă în partea de început a carierei didactice. Suntem deschiși oricăror oferte, pentru că am reușit în acest an școlar să avem 4 filiale ca să putem desfășura activitățile de formare la un înalt nivel profesional. Alături de echipa mea, de colegii din Casa Corpului Didactic, vom veni către dumneavoastră în așa fel încât să ușurăm și să mediatizăm și să mediem până la urmă aceste cursuri care să corespundă nevoilor dumneavoastră. Invit prin intermediul undelor, să spunem așa, cât mai mulți colegi să se înscrie, să acceseze linkurile corespunzătoare fiecărui curs și să sperăm că începând cu luna ianuarie vom ajunge în clasele dumneavoastră, în școlile dumneavoastră, poate online, sincron și asincron sau poate față în față, pregătind împreună cât mai multe cursuri de formare. Mi-am dorit ca în acest an să nu rămânem doar la stadiul de cursuri de formare și să venim în școlile dumneavoastră, să monitorizăm modul în care metodele pe care le învățați, aplicațiile pe care le dobândiți, partea științifică pe care o primiți în aceste cursuri, să fie aplicată la clasele dumneavoastră, colectivelor de elevi și nu în ultimul rând, poate și părinților cu care dumneavoastră lucrați. Așadar, pentru noi, Casa Corpului Didactic, începând cu ziua de mâine, să spunem așa, și-a deschis porțile pentru a forma cât mai multe categorii de personal, pentru a aduce partea metodică și științifică actualizată nevoilor dumneavoastră de formare.